Stai așa. Tal, deja a luat bilete cu mine. La ora 6:30 mi-am autocar. Bună dimineața, dragi prieteni. Deci, acum deja am sculat, este ora 9, am mâncat sănătos. O să bem niște ding-ding. Este omega. Omega 3. Este foarte folositoare. Asta este grăsime de pește. Foarte, foarte folositoare pentru noi. Așa că eu mă recebi omega 3 și mă pregătesc. Îmi fac bagajul pentru România. La ora 6 am autocarul. Plecăm astăzi. Afară parcă este vara, nu iarna. Este într-atât de cald. O mă, deloc. Suntem deja în Chișinău, îl așteptam Vitalie să schimbe banii și mergem mai departe. Ce filmez? N-am zis ceva. Yo. Yo. Mergem în România. Vitalie să schimba banii, acum mergem să cumpărăm de mâncare. E așa. Vitalie deja a luat bilete cu mine. La ora 6:30 avem. Da, la ora 6:30 avem autocar. Fără pașaport nu ajunge că e. La ora 6:30 ne pornim. Avem 2 ore să ne odihnim. Suntem în autocar și plecăm la România. Autocar, ambii îmbrăcați în... Cum se numește? În gros, în pălovere, da. Deci, afară deja s-a noptat, este ora 5:30. Este o oră când pornim, noi stăm și așteptăm. Și bem. Apă om iubeu. Eu bea apă om iubeu. La mai protein. Ce este mai bun. Da, noi acum filmăm cu lumina, ca se vadă că e întuneric, nu vede nimic. Autocarul e gol. Suntem noi și încă 2 persoane înainte. Noi mâncăm. Deci este oara 6 și noi ne-am pus pe masă. Aici. Și aici. Și aici. Nu era nimeni în autocar. Și am mai plin. Autocarul plin. S-a făcut complet. Aha, a fost plecat. Și ne pornim. 3 minute. Deci ne-am pornit spre Cluj. Avem de parcurs 12 ore. Așa că vă dorim un somn plăcut să fie nouă la fel. Am ajuns. Voi este Mihail Isaicul și de urma mea stă Vitalie Morozan. Apare. Băi, apare. O parte, cealaltă parte. Iată așa. Ovidiu ne-a întâlnit. Suntem în mașină acum la el. A plecat în OMV, nu IMV, dar OMV, uitați-o acolo sus. Ia, uitați-o. Vedeți? OMV, trebuie să fie IMV, dar eu pus OMV, îmi pare rău. Dar el pleca să cumpere ceva de mâncat. Nu, așa stă în mașină, este foarte cald afară, este foarte frig. Trebuie să scrie IMV. Eu scris OMV, îmi pare foarte rău. Când stai și aștepți în mașină și n-ai ce face, trebuie să te joci dintr-o joacă care se numește Dă-i întrebări lui Vitalie! Oh, uite-o! Vine Ovidiu, închidem live. Deci acum deja am ajuns la destinație unde trebuie să ajungem. În autocar n-am dormit aproape deloc, cam o oră doar. De-am 12 ore parcurs, am dormit cam o oră doar. Vitalie a dormit vreo 3-4 ore, dar s-a băgat și el, acum ne băgăm la somn. Apoi cred că o să încarc video-ul, care cu normativul. Sper că astăzi să-l încarc pentru voi, prieteni, numai decât Vitalie stă acolo, deja, dorme. Și eu tot m-am băgat la somn, acum o să dorm vreo 5-6 ore, că trebuie putere. Astăzi vreau să băgăm și un antrenament tare, așa că noapte bună mie, este oara 9 dimineață, eu mă bag la somn.